Ție, Doamne, Dumnezeu este aproape. Cine n-a simțit iubirea Ta, Părinte? E mincinos acela care neagă. Când Tu ai pus în suflet legi, cuvinte, i-ai dat și libertatea să aleagă. Și n-a simțit măcar odată, cum bucuria sufletului răsfață, și n-ar fi renunțat atunci deodată la toate ca în vesul aibă în față. El lasă acela care se îndoiește de faptul că l-așteaptă fericirea. Pe sine însuși el se amăgește, nu luptă să-și câștige nemurirea. Eu te voi lăuda mereu, iubire, tu ai înveșmântat cerul cu stele și te-ai jertfit ca să aduci izbăvire de atâtea nesfârșite fapte rele. Mă încume de să-ți mulțumesc, lumină, căci ești izvorul vieții nesecate. Mi-e inima de poezie plină, te laud, dar din buze necurate. Cine știe a împărți ca tine dreptatea, mila și adevărurile? Tu polești cu farmec orice bine și ne înviorezi chemând cântările. Poți ca să-i dărui pace nesfârșită făpturii ce de tine însetează. Ea luptă pentru a fi fericită, că simte o prezență ce veghează. Pe tine întreaga fire te arată, iar al minteri ni s-ar fi putut a fi. Chiar dacă de durere zbuciumată, așteaptă știind că o vei milui. Ție, putere, adevăr, tărie, eu scobor în suflet întrebarea. De ce inima mea nu vrea să știe de rău și turmează doar chemare? Ne alungă moartea, gândurile care, umplându-ne de har seninătate, ne aduc în suflet binecuvântare pentru a noastră mântuire zdate. Esensul vieții mele rătăcite, ești bucuria în fapt de dimineață, tu pui pe fugă negrele ispite, vădim minciuna din a lor dulceață. Prin cel mai bine lacrima și rostul, fiecărui gând și oricărui adevăr. Mă înveți ce-i rugăciunea și ce-i postul, de pe capul meu știi orice fir de păr. Nevrednic mă găsesc, o știu prea bine, cuvântul aproape că mi l-am isprăvit. Ești tot ce mai bun sădit în mine, neputințele tu mi le-ai covârșit.